Astăzi o să învățăm, o să vă arăt cum poți să repari un joc. Designer, tot se oprește. Deci dăm la setări. Dăm la setări. Dăm mai multe. Dăm la mai multe. Nu pot. Dăm. Dacă vrei la inversați culorile. Așa. Așa să tercem. Sunt mândru de tine. Nu e adevărat. Păi asta doar acum. Nu. Doar așa. Sunt mândru de tine. Să miarcă. E cuvânt. Un preț să îmbătrân. Pa, pa! Niciodată așa de mândru de un mod